Salutare tuturor! Sunt Radu, iar acum vreau să fac un antrenament în FTS 15 și m-am gândit să-l fac cu România. O să fac la început un fel de meci și după aceea voi bate și la penaltiuri Pușcaș. Ăsta, da, trebuia să fie gol. Goian, Mutu, Pușcaș. Bine. Niculae, Mutu, Pușcaș, Mutu, Niculae. Ăsta, da, deci dacă nu era gol. Hai să vedem. Goian, Niculae, Pușcaș, Mutu. Băi, mamă, o ratare incredibilă. Cu poarta goală. Ăsta era un gol ușor. Pușcaș, Niculae, gol. Tănase. Vreau să dau un gol cu Tănase de acolo. Ăsta este un gol ușor. Asta este un gol foarte ușor. Practic l-am păcălit pe portar. Pușcaș. După aceea voi începe cu penaltiuri. Aici vreau să dau scăiță. Dacă a intrat gol cu Mutu. Tănase. Pușcaș, Mutu, Pușcaș, Nicolae, gol. Da, până acum s-a descurcat bine Nicolae și Pușcaș, binișor. Da, Nicolae, uite, tocmai ce-l lăudam, dar uite că Mutu a dat gol. Totuși a fost o bară lui Nicolae. Nicolae! Punaru, Mutu, Nicolae. Ăsta trebuie, nu este gol. Tănase îi pasează lui Nicolae. Este gol. Dat de Pușcaș, Nicolae. Era un gol frumos. Pușcaș, bară. Hai Torge, Tănase, Nicolae, Tănase, Mutu, gol. Mutu, Nicolae, este un gol. Și mai fac câteva șuturi și după aia trec la penaltiuri. Pușcaș. Ce șut și Pușcaș, nu ajungem, dar nu a ajuns la minge. Tănase, bară, Pușcaș. Da, Pușcaș m-a cam dezamăgit în acest antrenament. Nicolae s-a descurcat cel mai bine până acum. Nicolae, gol. Totuși, ăsta dacă nu era gol, eram prost de tot dacă nu era gol. Gol, Pușcaș. Da, dar a dat un gol ușor. Nicolae. Mutu. Hai, ultimul șut. Sau hai că mai dau un șut după asta. Tănase, ăsta nu era gol oricum. Și acum Tănase. Uite gol. Uite gol. Gata. Să dau niște penaltiuri. Și după aia o să și apăr.
Deci cu mutul dau 5 penaltiuri cu mutul. Hai încă unul. Hai să dau și mai tare. Așa. Hai și mult. Mai tare. Așa. Și hai ultimul. Oh, ce gol! Acum hai să dau cu Pușcaș. Gol. Pușcaș. Haide. Asta e gol frumos. Hai încă un gol. Asta era gol greu oricum. Mai Pușcaș. Mi la apără. Hai să încerc un bar gol. Da, Pușcaș. Cred că am dat mai mult de 5. Nu contează. Hai să îl vedem pe Pantilimon. Mamă. Deci 1, 2, mamă, măcar Pantilimon a dat un gol. 3, 2 goluri Pantilimon. 4, mamă, 3 goluri Pantilimon. Hai să vedem dacă îl dă și ăsta, mamă. Hai că a dat 4 goluri Pantilimon. Hai să bat cu Nicolae. Cu Nicolae o să încerc 5 goluri. Un gol. Două goluri. Trei goluri. Ultimul șut, că am avut și o ratare. Hai, 4 goluri. În fine, hai să și apăr câteva. Dar la apăra nu sunt atât de bun. Oh, bine, măcar nu m-am apărat. Îmi place că la început portau stop mâna în spate mai devreme stătea. Da, v-am spus, la apărat nu sunt bun. Și hai să jucăm și la cornele, hai toate. Tamaș, mutu. N-am apăsat bine, dar în fine. Întoarce. Tamaș, măcar s-a fost un gol. Întoarce, tot Tamașa. Întoarce. Fratele, ești tot Tamașa, a dat un gol. Ai, fratele, ce cerințează numai lui Tamaș. Uite și acum. Și asta n-a fost un gol. Hai să dau și la left corner imediat. Torge, bine. Torge, mutu, Hai, Torge. Ai, bine. Bine, Torge. Hai, da. Să vedem dacă dau gol. Frate, tot cu Torge. Da, hai să dau o pasă. Tamaș. Și
Și acum urmează ultimul. Lovitor liber. Hai să vedem. O bară. Dar nici aici nu sunt foarte bun. Mai torge. Este destul de greu aici. Ia, cred că dau o centrare la cap. Mai torge. Da. Bine, și o să închei cu un mic antrenament. Hai să încheiem ultimul lucru pe care îl fac. Nicolae Pușcaș Mutu. Pasa prea tare. Totuși a fost gol. Pușcaș. Hai, Pușca. Slab ești minutul. Da, o să dau o scariță. Nicolae Tănase. Pușca. Mutu Pușca. Torje Mutu. Nicolae. Asta a fost un gol frumos. Mutu. Nicolae. Mutu ăsta. Bine, Mutu. Nicolae. Hai, Pușca. Hai, dă-și tu un gol frumos. E frumos ăla. Hai, Tănase, dai și tu. Tănase dă peste. Pușcaș, bine. Asta mi-a plăcut. Pușcaș. Ia, hai că țin puțin antrenamentul. Ce gol. Da, uite, aici îmi place și de Pușcaș. Arată. Era ușoară faza și asta. Poate de ce-a dat peste. Pușcaș, bară. Gol Nicolae. Pușcaș. Și ce spunea de Pușcaș, că e bun, uite acum. Mama, Nicolae. Pușca. Uite, gol. Ok, salutare oameni buni, sper că v-a plăcut videoclipul. Pa!